Dumnezeu să binecuvinteze. Bine ați venit la seara de rugăciune. Da, este seara de rugăciune. Chiar dacă în spatele meu am formule matematice, dar poate e foarte bine, mai ales că vorbim despre rugăciunea cu impact, este o știință. Dar înainte să înaintez, aș vrea să-ți spun de la început acum ce spun de obicei, este momentul să închizi ușa, să închizi orice sursă care poate să vină să întrerupă timpul tău de rugăciune pentru a nu întrerupe concentrarea ta și atunci ar fi bine să închizi ușile, toate ușile și să fii 100% aici. Ar fi foarte trist să trăiești 5 ani, 10 ani, 20 de ani, 30 de ani și să mori ca și creștin și când te duci în cer, realizezi că nici 5% de ceea ce înseamnă rugăciune n-ai înțeles. Și dacă tu poți să zici că te vei ruga și faci alte lucruri, poți să zici nici 3% din ceea ce înseamnă rugăciune n-ai înțeles. Nu ai cum să te rogi lui Dumnezeu eficient și să faci alte lucruri. Și atunci, dacă vrei să te rogi, dacă vrei să ne rugăm, închide orice ușă care poate distrage atenția. Noi suntem uneori, avem această, și o formă de mândrie, vrem să ne credem mai deștept că Dumnezeu. Dacă Domnul nostru Iisus Hristos, pentru a se ruga, se izola efectiv, mergea departe, unde nimeni nu să-L găsească, pentru a se ruga Fiul lui Dumnezeu, nu tu și eu putem să ne rugăm, să ne mai uităm, ce am mai scris asta pe WhatsApp? Nu. Ne jucăm. Și dovada că ne jucăm, ce rezultate avem la rugăciunile noastre? Nu putem prea mult să ne mândrim cu ele. Așa că închide orice ușă și fii 100% aici, pentru că cred că Dumnezeu mă va binecuvânta, te va binecuvânta cu acest timp de rugăciune. Și atunci, pentru a începe, aș vrea să citesc acest text din Luca 11, dar bineînțeles, astăzi o să mergem mai adânc, chiar dacă este același text care îl citim de ceva timp. Într-o zi, Iisus se ruga într-un loc anumit. Când a ispravit rugăciunea, unul din ucenicii lui i-a zis: Doamne, învață-ne să ne rugăm cum a învățat și Ioan pe ucenicii lui. El a zis: când vă rugați să ziceți Tatăl nostru. Când vă rugați să ziceți Tatăl nostru. În această seară vom medita, ne vom ruga și ne vom gândi la aceste cuvinte. Tatăl nostru. Și vom vedea că, de fapt, aceste două cuvinte este fundamentul, este baza unei rugăciuni eficiente. Hai să ne rugăm. Tatăl nostru, Dumnezeu nostru, mulțumesc pentru această seară, că putem să avem acest timp unde ne punem deoparte pentru a vorbi cu Tine și pentru a ne uita în același timp în Scriptura ce spui Tu despre rugăciune. Mă rog să-mi deschizi mintea, să deschizi mintea fratele meu, sora mea, că ceea ce vom învăța, că ceea ce ne vom ruga în această seară, să aibă impact, să aibă roade în viețile noastre, lucrurile să se schimbe, să se transforme. Tată, îți mulțumesc în numele Lui Iisus. Amin. Tatăl nostru. Rugăciunea cu impact este o știință. Există principii care trebuie să le înțelegem. Și dacă te uiți repede la ceea ce este în spatele meu aici, o să vezi că cât, și asta nu e puțin, cât de multe formule au trebuit oameni de știință să descopere, să testeze, să aplice, că, de exemplu, tu și eu să avem posibilitatea să folosim un telefon sau posibilitatea să luăm un avion. Nu se întâmplă doar pentru că unul a zis ce bine ar fi să zburăm. Nu. Ok, unul a visat ce bine ar fi să zburăm, dar apoi au studiat, au testat, au scris formule, au observat natura, au aplicat formule, au dat greșeli, au corectat. Formule și formule și formule. De aceea putem zbura. Și noi credem
că, de exemplu, te poți eruga eficient doar pentru că vrei. Nu. Trebuie să vrei, dar trebuie și să înțelegi formule. Când vorbesc de formule, când mă refer la rugăciune, mă refer la principii. Da? Există principii care trebuie să le știi. Dacă nu le știi, viața ta de rugăciune va suferi. Vei fi frustrat. O să spui, dar mă rog, dar fac asta. Dar ce se întâmplă? Se întâmplă, poporul meu moare din lipsa de cunoștință. Deci, când problema este ignoranța, tot răspunsul lui Dumnezeu este adevărul din cuvântul lui. Iar dacă tu nu vrei să-l primești, ignoranța rămâne, suferință rămâne. Când vă rugați, deci un ucenic a venit la Domnul Iisus și îi spune, Doamne Iisuse, învață-ne să ne rugăm. Și Domnul Iisus spune, când vă rugați să ziceți Tatăl nostru. Și aici începe rugăciunea care în creștinătate este cunoscută ca și rugăciunea Tatăl nostru. Și vreau să mă opresc la aceste două cuvinte. Tatăl nostru. Atunci când vrei să zidești o casă, se așează mai întâi, cum se zice, temelia, ca să zic așa. Da? Există o temelia, cum să zic, un dispozitiv sau, mai lipsesc cuvinte, dar un lucru, o piatră mare, dacă pot să zic așa, care se așează, peste care va fi zidit casa. Și în funcție de cât de înaltă vrei să fie casa, în funcție dacă vrei o casă singur nivel, dacă vrei o casă la etaj, dacă vrei un bloc de 10 etaje, în funcție de cât de înalt vrei să fie ceea ce vei zidi, cu atât mai mult temelia trebuie să fie mare. Da? Deci temelia unui bloc nu este temelia unei case. Pentru că un bloc este mai mare, are mai multă greutate și atunci temelia trebuie să fie mare, mai tare. Și aici învățăm un lucru. O clădire nu poate merge mai mult decât cât poate suporta temelia. Dacă pe o temelia de o casă, un nivel, pui un bloc, nici nu se termină, se va prăbuși. Ceva se va întâmpla. Se va sparge, se va distruge acea temelie. Mă duc undeva cu asta, doar să mă urmărești puțin, dar cred că mă urmărești că ai închis toate ușile. Deci, înălțimea clădirii, greutatea clădirii, nu poate să fie mult mai mare dincolo de cât permite temelia. Ok, asta putem înțelege în lumea fizică. Acest lucru se întâmplă în viața spirituală. Rugăciunea ta, cât de înalt poate să se ridice, cât de grea poate să fie, grea în sensul pozitiv, grea în sensul de impact, depinde de ce temelia are. Sper să aprinzi acest lucru. Nu te poți ruga eficient, nu te poți ruga mai înalt decât cât poate să suporte temelia care o ai despre rugăciune. Va trebui să dau exemple pentru a ilustra ceea ce spun. De exemplu, dacă e temelia ta despre rugăciune e așa mică, că rugăciune pentru tine e pentru ca Dumnezeu cumva să rezolve în mod natural anumite probleme care le ai, asta ți-e temelia.
Rugăciunea ta nu are cum să se înalte mai mult decât atât. Adică ce vreau să spun? Când vei fi într-o situație unde tu te rogi pentru că ai nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Ok? Dar răspunsul pentru situația respectivă este o minune. Nu că Dumnezeu va lucra prin natură și după 5 ani, 10 ani se rezolvă. Nu, n-ai timp de 5 ani. Trebuie o intervenție imediată. Și totuși temelia ta este Dumnezeu lucrează prin lucruri naturale doar. Și tu ai o problemă care cere o intervenție supranaturală. Te vei ruga mult și bine. De ce? Pentru că rugăciunea ta nu se poate înalța. Nu poate fi mai grea decât temelia. De aceea este foarte important ceea ce crezi. Pentru că ceea ce crezi este temelia. Mult timp m-am rugat pentru un lucru cu temelia foarte slabă că mă rugam pentru... Nu să merg în detaliu, v-am mai povestit de mai multe lucruri. Mă rugam pentru un lucru, dar în ceea ce credeam eu, era și o confuzie. Ziceam, lucrul respectiv s-ar putea să fie Dumnezeu care îmi dă. Sau poate nu. Și totuși mă rugam, Doamne, rezolvă problema. M-am rugat mult și bine, nu s-a rezolvat. Pentru că ceea ce ceream eu era mult mai mult decât temelia care o aveam. Și atunci ce trebuie făcut? Ar trebui să mă duc la cuvântul lui Dumnezeu să îmi refac temelia. După cuvântul lui Dumnezeu. Și atunci când m-am rugat, după ce am revăzut temelia, m-am rugat o singură dată pentru problema respectiv s-a rezolvat. Deci când temelia mea a fost un pic mai groasă, o singură dată s-a rezolvat. Când temelia mea era așa mică, de 10 de ori m-am rugat, nimic, niciun rezultat, nimic. Deci ceea ce îți spun acum este foarte important. Mulți dintre noi, pentru ceea ce stă în fața noastră sau provocările care le avem, dacă nu mergem înapoi la temelia noastră și să o refacem, o să ne rugăm mult și bine. Pentru că rugăciunea ta nu se poate înalța. Nu poate avea o greutate mai mare, adică un impact mai mare, decât ce poate să suporte temelia ta. Și care este temelia rugăciunii? Tatăl nostru. O să revenim la asta. Dar acum aș vrea să luăm un moment să ne rugăm. Aș vrea să te rogi lui Dumnezeu să-ți da curaj să ne scapă de mândrie și să ne dea curaj să putem merge din nou la temelia noastră și să modificăm ce trebuie modificat după Scriptură. Să nu spui pe stai puțin, temelia asta, o am de 10 ani. O minciună nu devine adevăr cu timp. O greșeală nu se schimbă în ceva corect cu timp. Și uneori, mai ales pentru cei care mult timp au anumite temelie. Și e o provocare să te duci să zic, da, în temelia asta, hai să mai punem spațiu aici, hai să mai punem și loc pentru supranatural, hai să mai... Uneori trebuie să depășim mândria noastră. Și asta aș vrea să te rogi dacă vrei. Doamne, dă-mi curaj, scapă-ne de mândrie. Dacă în temelia noastră despre rugăciune sunt lucruri care trebuie să le schimbăm. Am zis bine, temelia noastră despre rugăciune. Da? Nu zic să schimbăm Scriptura, dar să schimbăm temelia noastră despre rugăciune pe baza Scripturii. Doamne, dă-ne curaj. Scapă-ne de mândrie și să schimbăm ce trebuie să schimbăm. Dacă
ai cumpărat un teren și la început ai zis, am nevoie doar de o casă, un nivel. Dar apoi nevoile tale, ai început să construiești și îți dai seama, stai puțin, nevoile mele de fapt este o casă, 4 nivele. De fapt, un mini-bloc. Orice arhitect serios o să-ți spună, ok, putem face asta, dar va trebui să punem o altă temelie sau să întărim cea care este deja, să mai adăugăm. Și avem nevoie de asta în viața noastră de rugăciune. Hai să ne rugăm. Doamne, dăm curaj, scapă-mă de mândrie și ajută-mă să schimb ce trebuie schimbat în temelia. Și timp ce te rogi, poate chiar Dumnezeu îți vorbește anumite lucruri care în temelia despre rugăciune nu sunt corecte. Hai să ne rugăm.
Amin, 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 amin. Înainte să vorbim despre Tatăl nostru, temelia, fundament pentru rugăciune, aș vrea să citesc un text și să fii în armonie cu Scriptura. Să fii în armonie cu Cuvântul lui Dumnezeu. Altfel o să avem probleme. Dacă formula care o folosești pentru a rezolva anumite probleme de matematică sau de fizică, tabelul ăsta îmi dă multe amintiri. Deci, care trebuia să-l învățăm pe de rost. Dacă aplici o formulă care este greșită, nu funcționează. Repet din nou. Dacă aplici o formulă care în ea are ceva greșit, deși pare ok, dar, de exemplu, în loc de minus ai pus plus. În loc de un anumit parametru ai pus altul și încerci să aplici și să rezolvi, nu funcționează. Oare nu ar trebui să recunoaștem că uneori formula rugăciunii care am aplicat a fost greșită? Aș vrea să-ți arăt o formulă a rugăciunii. Ți-am zis, în știință sunt mai multe formule. Și cred că rugăciuni, pentru că există feluri de rugăciuni, cred că sunt diferite formule. Dar vreau să-ți împărtășesc una. Nu am zis că asta e formula rugăciunii. Nu, zic o formulă a rugăciunii. Sunt mai multe, dar una aș vrea să-ți arăt în această seară. Formula este Iacov 5, 16, a doua parte a versetului, care spune așa. Mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprianit. Deci, neprianit plus se roagă plus fierbinte. Când sunt aceste trei elemente, ai un neprianit care se roagă fierbinte, egal mare putere. Acum, mare putere asta, la ce se referă? Pentru mine formula sună așa. Neprianit, plus rugăciune, plus fierbinte sau înmulțit cu fierbinte, adică starea, știi, cu care se roagă, da? E egal, supranatural. Rugăciunea fierbinte a celui neprianit produce supranatural. Asta zice textul ăsta. Pentru că mai departe zice, el era un om supus acelea slăbiciuni și s-a rugat să nu plouă. Și n-a plouat 3 ani și 6 luni apar. Asta nu e natural. Tu dacă te ridici astăzi și spui, bun, în 4 ani, de când la cuvântul meu, nu o să fie iarnă în România. Și se întâmplă, eu ți-aș mulțumi. Dar, dacă se întâmplă, nu este natural. Este supranatural. Deci formula rugăciunii aici mi-arată neprianit. Și noi ne suntem neprianit prin neprianit lui, nu a noastră. Da? Deci problema neprianit s-a rezolvat. Domnul Iisus s-a rezolvat. Dar El nu se poate ruga în locul nostru. Se poate ruga, ascultă, Iisus se poate ruga pentru tine, mislutește pentru tine, dar nu se poate ruga în locul tău. Și anume, rugăciune care tu trebuie să le spui, El nu poate să le spune în locul tău. Dar se roagă, mijlocește pentru noi. Deci, nepriania a rezolvat. A se ruga, tu trebuie să te rogi. Și avem momentul bun pentru a ne ruga acum. Ne vom ruga mai departe. Dar cum te rogi? Într-o stare care se numește fierbinte. Când asta se întâmplă, supranatural se produce. Uite, când Domnul Iisus iese din apa botezului, Biblia zice se ruga. Și s-a uitat, cerul s-a deschis și a coborât Duhul Sfânt. E supranatural. Rugăciunea lui a produs supranatural.
Când Pavel și Sila sunt închis și ei se roagă și cântă și locul unde este se cutremură și ușile se deschid și lanțurile cad, este supranatural. Când Petru este arestat și biserica nu încetează să înalțe rugăciune pentru el, un înger se duce și îl scoate acolo. Este supranatural. Când biserica este amenințată să nu mai predice cu cuvântul lui Iisus și se adună și se roagă și este în cutremur și ei pleacă de acolo cu mare îndrăznare în fața morții, este supranatural. Neprianit se roagă fierbinte egal supranatural. Însă, pentru unii, această formulă este neprianire, se roagă fierbinte egal natural. Asta poate e formula ta. Asta este formula multora. De ce zic asta? Păi dacă vorbesc de lucruri supranaturale, unii zic că i-am înțepat. Păi stai puțin, nu e biblic. Atunci această reacție mă face să cred, păi dacă supranaturală vă deranjează, sunteți alergici la supranatural. Păi atunci înseamnă că voi când vă rugați, nici nu vă așteptați să se întâmple ceva supranatural. Vă așteptați să se întâmple natural. Formula este greșită. Poți să o aplici când vrei tu. Cum vrei tu. Este greșit. Ce vrei să spui că Dumnezeu nu lucrează și prin natură? Ba da. El a creat natură. Lucrează prin natură. Dar când vorbim aici de rugăciunea fierbinte a celui neprianit, are mare putere, el ne dă un exemplu, arată clar, aici e vorba de supranatură. Nu e vorba de natură aici. Scriptură. Deci, rugăciunea fierbinte a celui neprianit produce supranatural. Asta este formula. Însă când noi am tăiat supranatural, că ne deranjează, și am înlocuit cu natural, umblăm și ne rugăm cu o formulă greșită. Și până nu revizităm această formulă, să o corectăm, ascultă, există o rugăciune tale care nu o să aveți niciun rezultat până nu schimbă această formulă. Dacă dincolo, după egal pentru tine, unde Biblia zice mare putere și tu spui microscopică putere, e o problemă. Unde Biblia zice supranatural, tu spui natural, e o problemă. Trebuie să te întrebi, Doamne, după ce formulă eu mă rog? Ce este după acel egal? Supranatural sau natural? E foarte important să ai răspuns. Și dacă dincolo, după egal, este natural, schimbă. Ia Scriptura, citește, roagă-te, dar uită-te, convinge-te singur acolo. Va trebui să schimbi ceva acolo. Altfel te rogi cu o formulă greșită. Și apoi tot noi ne plângem, dar, Doamne, de ce n-ai lucrat, de ce n-ai făcut aia, de ce n-ai... Nu e formulă bună. Hai să ne rugăm. O secundă. Hai să ne rugăm Dumnezeu să ne ajute pe fiecare să ne rugăm cu temelii corecte. Să ne deschide ochii. Să ne rugăm sprijinim. Să ne sprijinim pe cuvântul lui. Nu pe tradiții, nu pe obicei, nu că de 10 ani mă rog așa. Nu. Doamne, ajută-mă să mă rog. Dar să caut temelii, sprijin în Scriptură. Asta este o școală. Se învață. Și o întrebare bună, ca să te exersezi la asta, este ok. Vreau să mă rog asta. Ce temelie am în Scriptura pentru a mă ruga așa? E o bună întrebare.
Vreau să mă rog pentru asta. Ce temelie am în Scriptura pentru a mă ruga? Și nu există o situație în care tu ai, în care Biblia să nu găsești o temelie pentru a te ruga. Doamne, ajută-ne să ne rugăm și să găsim sprijin, temelia, în Scriptură atunci când ne rugăm. Pentru că atunci când găsești temelia în Scriptură, ai mai multe îndrăznală pentru a cere ceea ce ceri. Și când tu ai îndrăznală și siguranță și ceri cu încredere și credință că vei primi, ce zice Scriptura, vei avea lucrul cerut. Doamne, ajută-ne să ne rugăm, să ne rugăciunile noastre să fie sprijinită pe Scriptură. Și dacă avem formule greșite, să le schimbăm. Hai să ne rugăm.
Amin, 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 amin. Dumnezeu ajută-ne să corectăm formule care nu sunt bune. Aș vrea să împărtășesc cu tine o mărturie. Vreau să continui, dar așa, timp ce mă rog, încerc să fiu călăuzit, mă las călăuzit. Și trebuie să împărtășesc cu tine o mărturie. Unii dintre voi poate ați auzit, dar alții poate nu, dar vreau să împărtășesc. Și oricum Biblia spune, nu voi muri, sau David zice, nu voi muri, voi trăi și voi povesti lucrările minunate ale Domnului. Nu am murit, trebuia să mor de mai multe ori, dar nu am murit, trăiesc și atunci trebuie să povestesc lucrările minunate ale lui Dumnezeu. Și unele lucruri așa m-au impresionat că și din nou le voi spune. Și chiar dacă tu l-ai auzit deja, poate tu o să spui, pe am mai auzit mărturia asta. Asta e ce zici tu. Dar Dumnezeu, Tatăl meu de cer, zice, da, spune ce am făcut pentru tine. Da? Când Domnul Iisus s-a eliberat pe acel demonizat, care când și-a recapat rațiunea, zice, lasă-mă să merg cu tine, și Domnul zice nu. Dar du-te la ei tăi și spune-le ce ți-a făcut Domnul și cum a avut milă de tine. Avea 10 lucruri de povestit? Nu. Cum Dumnezeu, Domnul Iisus, l-a eliberat. Asta avea de povestit. Ce a făcut Dumnezeu pentru el. Și nu putea să zică, bun, ieri l-am zis asta, și asta îi spunea, da, asta a făcut Dumnezeu pentru tine. Asta trebuie să spui. Și asta povestesc și eu. Ok, deci, vorbeam de faptul că nu te poți ruga. Rugăciunea ta nu are cum să se înalță, să aibă o greutate care este mult mai mare decât temelia ta. Mai devreme am vorbit despre supranatural. Rugăciunea fiabilă celui neprihănit egal supranatural. Aș vrea să te împărtășesc ceva. Am fost religios de când sunt mic. Până am să zic la 13-14 ani. Chiar foarte religios. Dar n-am văzut nimic supranatural decât partea întunecată a supranaturalului. Partea întunecată, partea demonică. Iar când Domnul Iisus m-a mântuit, am zis, ok, am fost religios toată viața, am avut experiențe care au spulberat toate poveștile care le credeam, multe povești de copii care le credeam, dar realitatea l-a spulberat. M-am trezit în lumea reală, am ieșit din Matrix, ca să zic așa, și este un lucru care a hotărât. Am zis, dacă nu văd că ce scrie aici se poate întâmpla și acum, atunci n-am de ce să cred cartea asta. Unii o să numească, n-ai avut credință. Nu, am avut mai multe credință. Că e ușor să spui, da, cred asta, dar nu vreau să văd. Că nimeni nu te trage la răspundere. Dar când spui, am citit asta, vreau să văd, cineva poate să vină să mă întreabă, ai văzut? Când m-am întors la Dumnezeu,
Mulțumesc lui Dumnezeu pentru Pastor Michel. Mi-a prezentat un Iisus Hristos care este același ieri, azi și în veci. Și în mintea mea de adolescent am zis, ok, înseamnă că tot ce văd că face aici poate să se întâmple în viața mea. Cu această temelie de un Dumnezeu supranatural. Și nu supranatural doar în Biblie, nu supranatural doar într-un viitor, supranatural aici și acum. Am putut, de exemplu, într-o zi, dimineața, prima zi de bacalaureat, ceea ce era foarte important pentru mine, prima zi de bacalaureat, neștiind în tot liceul acela, cu mai multe clădiri, cu mai multe clase, neștiind unde lista cu numele meu este afișat la ușa clasei, neștiind în ce clasă o să am examenul de bac, trebuia să mă duc în weekend să mă uit, dar nu m-am dus. Și dimineața am zis, tată, nu știu în ce sală și nu am timp să caut. Pentru că poate îmi ia o oră să caut. Să mă uit, aici nu sunt, aici nu sunt, aici nu sunt, hai să mergem la etaj, aici nu sunt, aici, hai să mergem la celălalt etaj, ok, coborâm, hai să mergem la cealaltă clădire. Prea mult timp, nu am timp. Nu m-am dus să văd pentru că eram ocupat cu lucrurile tale la biserică. Și dimineața am zis, Doamne, eu nu știu, dar Tu știi în ce sală trebuie eu să am bacalaureat. Voi intra, voi merge prin liceu și prima sală unde mă voi opri să fie sala unde este numele meu. Dacă asta nu este un lucru supranatural, dar de ce am avut îndrăzneala să mă rog așa? Temelia. În temelia mea era loc pentru supranatural, nu doar pentru natural. Și atunci puteam să zic, nu știu, tu știi, nu m-am dus să văd pentru că eram ocupat. Știi ce am făcut în weekend? Atunci, tu călăuzește-mă exact, nu am timp să caut. Când mă gândesc, asta m-a marcat, pentru că când mă gândesc la cum m-am comportat atunci, îmi zic, dacă erai sănătos. Da, dacă. Nu, în dimineața respectiv nu exista dacă. Pentru că în temelia mea era un lucru natural că Dumnezeu să mă călăuzească supranatural. Era normal. Și când Domnul, de exemplu, spune la un paralitic, la cineva care te zice, ridică-te, ia-ți sfatul. El nu e surprins că omul se ridică. Gândește-te la asta. Nu e surprins că omul se ridică. Poate unele lucruri nu le vezi în viața ta, pentru că te-ar surprinde dacă se întâmplă. Cu alte cuvinte, în temelia ta nu le crezi. În fine, am intrat în liceu și m-am comportat exact cum am zis în rugăciune. De fapt, am zis, nu mă voi uita nici stânga, nici dreapta. Nu voi saluta pe nimeni. Vom merge doar înainte. Și unde mă opresc, acolo voi citi că este numele meu. Vezi și aici, vezi, nu m-am rugat, Doamne, arată unde este sala. Nu e asta exact am zis. În rugăciunea mea am zis, iată cum mă voi comporta. Și când mă voi opri, acolo va fi numele meu. E un alt mod de a se ruga. Vezi, nu este exact, Doamne, arată unde e sala mea. Nu. În fine, am intrat, am mers drept. Nu mă uitam, era mult semn, nu mă uitam nici stânga, nici dreapta. Am mers. Am ajuns la un punct unde efectiv am simțit ca o mână care mă trage într-o parte.
Cum ai simțit-o în temelia mea? Nu era nicio problemă. Când am simțit-o, am știut, ok, asta e îngerul lui Dumnezeu. Nu mă surprindea. Unii din voi v-ați speriat și atunci nu se întâmplă pentru voi. M-am dus, am mers, am depășit clădiri și la un moment dat am intrat pe un culoar, ca să zic așa, am mers, fără să mă opresc. Și la un moment dat, după ce am mers, m-am oprit într-un loc. Fără să știu de ce m-am oprit acolo. Și apoi am zis, apoi vine rațiune, zice, bun, acum o să vedem. Și mi întorc fața și mă uit la nume, mă duc direct la M. Mitori, voamă, glere. Amen. Am intrat. Supranatural. De ce? Pentru că în temelia mea am acceptat un Dumnezeu supranatural. Nu aveam cum să mă rog așa. Dacă în filozofia mea de rugăciune este, da, Dumnezeu lucrează natural, doar natural, n-ai cum să cer astfel de lucruri. Dacă aveam această filozofie, nu puteam să văd ceea ce am văzut. Și asta e doar un exemplu. Dar ăsta m-a marcat foarte mult. Am vrut să-ți împărtășesc această mărturie, pentru că, vezi, în acest context, un liceen care are bacalaureat, dar se ivește problema asta, Dumnezeu intervine, pentru că răspunde la credință. Vezi, aici nu erau, Doamne, cauzește-mă să înțeleg nu știu ce Scriptură, sau lucrurile care eu corect să le cerem. Dar ce vreau să-ți arăt? Într-un context care nu era biserica, care nu era religios, un lucru de viață cu zi cu zi, aveam nevoie de intervenția lui supranatural, intervenit. Din păcate, pentru unii au limitat Dumnezeu într-un pătrat, știi? Că e acolo. Dumnezeu este peste tot. Seigneur. Așa că uite-te bine la temelie. Știi? Uneori când faci un lucru și nu vezi rezultate, ce din lume, știi ce fac? Ei se opresc și zic, hai să vedem totuși de ce nu merge. Numai la oameni religioși, ei uneori poate să o viață întreagă să facă să nu aibă rezultate și niciodată nu se opresc să zic, totuși hai să ne oprim, să vedem cumva. Nu e ceva greșit, nu e ceva care scapă. Nu. Hai să ne rugăm. Hai să ne rugăm. Aș vrea să te rogi pentru tine. Această rugăciune. Doamne, ajută-mă să trăiesc tot ce ai pregătit pentru mine. Nimeni și nimic să nu fure ce ai pregătit tu pentru mine. Pentru că există unul care se numește hoț. Biblia zice, diavolul vine pentru a înjumbia, pentru a distruge, a prăpădi, este hoțul. Dar te întreb, tu crezi că diavolul vine și îți fură nu știu ce ai în casă. Crezi că lucrurile astea fizice le interesează pe el? Nu. Hoțul ăsta de cartier, da, ei sunt interesanți. Dar ce anume fură diavolul? Tu crezi că diavolul vine și, de exemplu, îți fură nu știu ce mobile ca să o ducă unde? Când ispitește Domnul Iisus zice, închină-te, tot ce vezi este bogățiile lumii, ți le dau. Ce să vină să fură diavolul în casa ta? Nimic. Bogățiile astea sunt, pe acest lume, acest sistem sunt ale lui. Și totuși Biblia zice, este un hoț. Și te întreb, ce fură la tine? Ce vrea să ne fură? Nu ce avem în casele noastre, dar ce Dumnezeu a pregătit pentru noi. Asta vreau să fură. Și de asta vreau să te rog pentru tine. Doamne, ajută-mă să trăiesc. Ajută-mă să experimentez tot ce ai pregătit pentru mine.
Și diavolul să nu fure. Hai să ne rugăm.
Amen, amen, amen. Acum vreau să împărtășesc ceva care e greu pentru un om religios să primească asta. Dar voi împărtăși pentru că este o cheie foarte importantă când vorbim de temelia rugăciunii, când vorbim de această temelie, Tatăl nostru. Domnul Iisus spune, când vă rugați, spuneți, Tatăl nostru, când zidești ceva, încep cu temelia. Și Domnul Iisus începe cu temelia, Tatăl nostru. Vorbim de formule. Hai să încerc să pun asta într-o formulă. Proporția cu care Dumnezeu răspunde la rugăciunea ta este direct proporțională cu cât aceste cuvinte sunt reale în viața ta. Tatăl nostru. Într-o biserică unde sunt 100 de oameni, care, de exemplu, uneori într-un serviciu se zice, hai să spunem Tatăl nostru împreună. Și auzi, Tatăl nostru, și toată biserica, toată lumea spune. Ai 100 de persoane care spun Tatăl nostru. Ai 100 de definiție de ce înseamnă Tatăl nostru. Când eu spun Tatăl nostru și tu spui Tatăl nostru, știi că nu vorbim de același lucru. Pentru că tu ai o percepție a ce înseamnă Tatăl nostru. Eu am o altă percepție a ce înseamnă Tatăl nostru. O percepție care este funcție de cât am mâncat din cartea asta și de ce am experimentat în viață. Din nou va trebui să povestesc lucrările mari ale lui Dumnezeu. Hai să povestesc ceva care mi s-a întâmplat, sau un fenomen care la început m-a uimit și nu prea le înțelegeam. Și anume, și ca să le înțelegi, trebuie să pun lucrurile în context. Tatăl meu care a plecat la Domnul în viața lui adultă, nu a fost religios. De fapt, în viața lui adultă, considerat, poate când era mic a fost dus la biserica de părinți, dar în viața lui de adult să zic că nu a fost religios, nu mergea la biserică, ca să zic așa. Eu, ca și adolescent, Dumnezeu m-a mântuit, am început să merg la biserică, să fiu implicat, să citesc Biblia, să mă rog, să fac lucruri în biserică. Da, ok. Deci, hai să zic, am avut mai mult timp să petrec cu Scriptură, în conferințe creștine, fiind implicat în toți felul de activități creștine, mult mai mult decât tatăl meu. Pentru că la un moment dat, tatăl meu s-a întâlnit cu Dumnezeu, sau l-a cunoscut pe Dumnezeu. Dar într-o experiență violentă, ca să zic așa. Când a fost război civil în Congo, unde mulți oameni au murit, atunci tatăl meu l-a cunoscut pe Dumnezeu și Dumnezeu l-a scapat cu viața, a făcut lucruri minunate. Dar, acum tatăl meu cita Biblia. Dar, cum să zic, eu citisem deja mai de mult. Da? Dar cita Biblia, avea modul lui de a înțelege Scriptura, care uneori pe mine ziceam, nu e așa, chiar aveam dezbateri de genul ăsta. Okay. Și eu consideram că știu Biblie mai bine decât el, m-am întors la Dumnezeu mult mai mulți ani decât el, dar un lucru nu înțelegeam, un lucru m-a uimit. Și aveam o viață religioasă mai mult decât el, la biserică, la rugăciuni, la evangelizare, ceea ce el nu face.
Dar l-a cunoscut pe Dumnezeu și era în căutare de Dumnezeu. Dar un lucru care m-a uimit era lucrul respectiv. El avea o credință mai mare decât mine. Nu numai că avea o credință mai mare decât mine, rugăciunile lui erau ascultate într-un mod extraordinar. Deși în mintea mea de extra-religios, eu trebuia să am credință mai mare. Eu trebuia să fiu ascultat mai bine. Dar realitatea mi-a arătat că nu, tatăl tău, uite, are mai mare credință decât tine. Și este ascultat pentru lucrurile care tu nici nu le crezi. Și atunci a produs în mine, cum se poate? Eu sunt acela care ar trebui să fiu ascultat. Vezi, uneori nu înțelegem pe ce bază Dumnezeu răspunde la rugăciune. Pentru că noi venim cu, cum să zic, cu CV-ul nostru religios. Doamne, iată CV-ul meu. Bă? 7 pagini. CV-ul lui abia are o pagină, nici n-a ajuns la, nu poate umpla A4. Eu am 7 pagini de CV, de când slujesc, de când citesc Biblia. El abia se întors acum. Eu ar fi cel care îi ascult. Și Dumnezeu zâmbește și zice, nu. Căci gândurile voastre nu sunt gândurile mele. Seigneur. Într-o situație, ca să vezi, o situație unde eu, creștinul, cu CV de 7 pagini, dar nu am crezut un lucru care el, după ochii mei, abia să zic, puțin timp, să zic, în credință, nu am crezut ce a crezut el. Deci după ce a scăpat din război, merge în Franța. Și mă sună, zice, când ai vacanțe, eram student atunci, când o să ai vacanțe de la facultate, să vii să mă vezi. Însă, a venit un nou guvern care a anulat toate pașapoartele. Deci, pașaportul meu nu mai era valabil. Pentru că nou guvern care a venit după război a anulat toate pașapoartele și a creat un nou pașaport pentru țară. Și când mă duc la ambasada pentru a cere viză, angajatul ia pașaport și mi zice, din ce țară ești? Pe ăsta nu mai e valabil pașaportul tău. Va trebui să contactezi autoritățile tale, să faci un nou pașaport, că noi nu putem să punem vize într-un pașaport care nu e valabil. Eram studenți la Ploiești, deci ambasada Franței era la București și acum e tot la București. Și atunci mă întorc acasă dezamăgit. Gata, nu să pot să mă duc să-l văd pe tata și așa mai departe. Și ajung la Ploiești și doar acolo îl sun. Dar atunci nu erau mobile sau începeau atunci, în fine. Îl sun de pe telefonul fix în Franța, zic, uite, tata, am fost la ambasadă și nu pot să vin pentru că pașaportul meu nu este valabil. Și este clar că nu puteam în scurt timp să fac un pașaport nou în Congo. Da? Și pentru mine era pierdut, nu se putea. Tatăl meu, care eu credeam că eu am CV de 7 pagini, un CV spiritual de 7 pagini. Tatăl meu îmi spune, zice așa, dacă Dumnezeu vrea să vii, nimic nu te poate împiedica. Ia pașaportul tău, același pașaport, cu documentele care ei le cer pentru vize și întoarce-te la ambasadă și cere viză din nou. Și când el mi-a spus asta la telefon, șuruburile din mintea mea au ieșit câteva scântei. Și apoi am zis, nu, cred că el nu a înțeles ce am zis. Nu, cred că nu a înțeles. Că tocmai vin de acolo. Că mi-au zis, nu se poate cu asta, că nu e valabil. Și de fapt știam asta, dar am vrut să testez. Dar
Zic nu, cred că nu a înțeles. Hai să-i mai explic, poate mai încet. O să înțelegi. Și când eram gata să deschid gura să explici, este această voce care în anumite momente precise în viața mea mi-a vorbit foarte clar. Nu aud des, nu aud cotidian, dar există momente când ea vorbește, știu cine a vorbit. Și această voce mi-a zis, taci, fă ce-ți spune. Eu cu CV-ul de 7 pagini, mă credeam eu mare, ziceam, stai că n-ai înțeles, hai să te explic. Și de fapt Dumnezeu spune, nu, n-ai ce să explici, tu nu ai înțeles. Să ai grijă, uneori tu vrei să explici ceva, dar de fapt nu-ți dai seama, tu nu ai înțeles. Și ce explici de fapt nu face decât publicitatea ignoranței tale. Nu ești ignorant. Ok. Dar cum el a putut să aibă o așa siguranță? Deci nu, ia, te întorci. Și exact așa am făcut. Am luat pașaportul care nu era valid. M-am întors la același ambasadă. Spre surprinderea mea, a luat dosarul. Mintea mea început să zică, nu, n-a văzut bine, sigur te sună sau când vin ei, o să spună, nu, pașaportul nu este bun, știi? Rațiunea, să credem eu deșteaptă. Dar era unul care era în fața tatăl meu, avea o credință sigură. Tata, vreau să-mi văd fiul, a trebuit să ajung aici. Și după câteva zile când m-am dus la ambasadă, am zis, da, am venit pentru pașaport și mi l-a dat, dar nu mi-a zis, ți-l dea, tu trebuie să deschizi, să vezi dacă e respins. Și când mi l-a dat, fără să-mi zică nimic, genul, nu e valid, zis, oare chiar se întâmplă? Și când am deschis pașaportul, aveam viza acolo. Wow. Oh, serios. Când am spus asta la colegii mei care erau și ei congolezi, de fapt m-am întâlnit cu ei la București. Ce ai făcut aici? Că am venit să iau viză. N-au cum să ți-l dea. Pentru că ei știau situația. N-au cum. Am luat. Au zis, nu se poate. Am zis, uite-te. Nu știu dacă ai fost în situație unde chiar arăți dovezi, dar oamenii zic, nu se poate, nu se poate, nu se poate. Asta e Dumnezeu nostru. Și totuși a răspuns la credința lui, nu la credința mea. Eu doar am ascultat că mi-a vorbit de zi, taci și faci ce ai de făcut. Și am înțeles un lucru. Chiar dacă aveam 7 pagini de CV, și poate el, vorbesc ilustrativ ca să înțeleg ce se întâmplă în mintea mea, și poate el CV-ul era o pagină, dar în acea pagină de CV-ul, cunoașterea lui Dumnezeu ca tată la el era mult mai mare decât la mine. Și aș vrea să citesc un pasaj. Psalmul 91, versetul 14. Fiindcă mă iubește, zice Domnul, de aceea îl voi izbăvi, îl voi ocroti, căci cunoaște numele meu. A iubi pe Dumnezeu nu este o iubire cu bidon, cu inimioare roz. Nu. A iubi pe Dumnezeu înseamnă a cunoaște pe Dumnezeu. Și Domnul Dumnezeu, zice aici, îl voi ocroti, căci cunoaște numele meu. Căci, cauza căci. Pentru că cunoaște numele meu, îl voi ocroti, îl voi izbăvi, îl voi asculta. Tatăl nostru este temelia. Dar când zic Tatăl nostru, tu ai o anumită
viziune, o anumită percepere. Și aceasta trebuie să se mărească. Pentru că răspunsul la rugăciunile tale depinde de cât cunoști numele Lui, adică de cât cunoști personalitatea lui Dumnezeu. Și poate la dezbateri biblice, la activitatea în biserică, îl depășea pe Tatăl meu. Dar când era vorba de a-L cunoaște pe Dumnezeu ca Tată, El mă depășea cu mult. Și atunci, în situația unde ziceam, e imposibil, El zâmbea și zice, nu, pentru Tatăl nostru este posibil. Și nu numai că zicea, dar vedeam că se întâmplă. Tatăl nostru, fratele meu, sora mea, trebuie să crești, trebuie să creștem în a cunoaște Tatăl nostru. Nu știu cum să zic asta. Sigur, putem avea multe lucruri care putem spune în teorie despre Tatăl nostru. Dar ceea ce contează este în experiență ce cunoaștem despre El. O să vedem la textul următor, o să ne rugăm, dar la textul următor o să vedem, pentru că în funcție, o să vedem un lucru, în funcție de ce cunoaștem, de cât în mod experimental cunoaștem Dumnezeu ca Tatăl, cu atât avem îndrăznerea să cerem anumite lucruri în mod normal. Adică fără să ne temem, nu le cerem și știm că se întâmplă. Dar acum hai să ne rugăm. O, Doamne, ajută-mă să cunosc numele Tău. Tată, ajută-mă să Te cunosc. Știi, există lucruri care Dumnezeu le face doar în răspuns la inițiativa omului. Dumnezeu a făcut să auzi Evanghelia, să cunoști planul Lui, l-ai primit, ok. Dar există un punct unde dacă vrei mai mult să-L cunoști pe Dumnezeu, inițiativa trebuie să pornească de la tine. Tu trebuie să vii și să spui, Doamne, ajută-mă să Te cunosc. Vezi? Domnul Iisus se ruga. Domnul Iisus se ruga. Dar la un moment dat, inițiativa trebuie să vină de la ucenic. Doamne, învață-ne să ne rugăm. Inițiativa trebuie. Deși era cu ei, deși le învăța tot fel de lucruri, dar când a venit momentul ca ei să-i învețe să se roage, un ucenic a venit și a zis, Doamne, învață-ne. Inițiativa a pornit de la ei. Hai să ne rugăm acum, Doamne, ajută-mă să Te cunosc. Vreau să Te cunosc mai mult. Dacă, bineînțeles, asta este dorința inimii tale, dacă nu este, să devină, pentru că nu există o comoară mai mare decât să-i cunoaștem. Să cunoaștem numele Tatălui nostru, să cunoaștem personalitatea Lui, să-L cunoaștem cu adevărat. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Sper că ești binecuvântat. Să nu e ușor ce tocmai te-am împărtășit. Proporția cu care înțelegi Tatăl nostru, proporția cu care înțelegi ce înseamnă că Dumnezeu este Tatăl, cu cât vei crește în această cunoaștere experimentală, trăit ceea ce trăiești, vei vedea Dumnezeu făcând lucruri care nu ai mai văzut și care nici n-ai crezut că poate să le facă în viața ta. Și când se întâmplă, te rog, trimite-mi un mesaj. Îmi place să aud mărturii de ceea ce Dumnezeu face
în viața copilor săi. În Matei 6, o să citesc un text, Matei 26, da, Matei 26. Și spuneam mai devreme că noi creștem în ce înseamnă că Dumnezeu este Tatăl nostru. Cu cât acest lucru devine o realitate, există lucruri care le cerem cu îndrăzneală și le cerem așteptându-ne chiar să se întâmple. Pentru că îi cunoaștem numele. Deci, în Matei ziceam, în Matei citesc, Matei 26, am zis, 26, și versetul 51 citesc mai întâi. Și unul din cei ce erau cu Iisus a întins mâna, a scos sabia, a lovit pe robul marelui preot și a tăiat urechea. Atunci Iisus i-a zis, puneți sabia la locul ei, căci tot cei ce scot sabia de sabia vor pieri. Crezi că n-aș putea să rog pe Tatăl meu? Tatăl meu, Tatăl meu. Tot timpul Domnul Iisus vorbea de Tatăl, de Tatăl, de Tatăl. Ce vorbești tu? Vocabularul tău îmi spune dacă Dumnezeu Tatăl e o realitate în viața ta. Am remarcat că în momente din viața mea unde eram, cât de aproape am putut să ajung. Nu era cel mai aproape unde puteam să ajung, dar cât unde am reușit să ajung de Dumnezeu, în mod natural, vorbeam de Tatăl. Vorbeam de Dumnezeu. Și vorbeam de Dumnezeu într-un mod. Uneori când vorbeam despre El, oamenii credeau că vorbeam de Tatăl meu, să zic, pământesc. Da? Dar de fapt vorbeam de Tatăl meu ceresc. Întrebare. Cât loc are Dumnezeu Tatăl în vocabularul tău? Cât de mult vorbești despre El? Vezi? Când El e efectiv inexistent în vocabularul nostru, ne arată că nu este o realitate. Și atunci să nu ne uimim că, da, ne rugăm, dar puține sunt rezultate. Pentru că El nu e încă o realitate. E așa, e un concept ceresc, dar nu o realitate de aici și acum. Dar Dumnezeu să ne ajute să schimbăm asta. Crezi că n-aș putea să rog pe Tatăl meu, care mi-a pune îndată la îndemână mai mult de 12 legiuni de îngeri? Wow! Nu știu, tu și eu dacă ne rugăm pentru o situație și zicem, Doamne, să trimite îngerii lui, o să ne gândim în termen de, poate trimite un înger, 2, 3. Dar Domnul Iisus spune, dacă mă rog acum, deși am fost la Ghețiman, deși am zis, facă-se voia ta, mă duc la cruce, dar Domnul zice, dacă acum aș hotărâi, și zice, Tată, scapă. Tată, trimite înger. Zice, îndată mi-a dat mai mult de, nu mai mult de 1, nu mai mult de 100, nu mai mult de 1000, nu mai mult de 6000, mai mult de 12 legiuni. O legiune, nu știu câte soldați avea, cam mult. Nu mai știu exact cât. Dar Domnul zice, îndată acum, dacă aș cere, Tatăl meu mi-a dat îndată 12 legiuni de îngeri. Pentru că cunoștea pe Tatăl. Și pentru El nu exista nicio îndoială. Dar, deși trebuie să merg la cruce, dar dacă acum zic Tatăl, trimite, va trimite îndată. Și apoi zice, dar cum se vor împlini Scripturile?
E motivul pentru care a tăcut ca un miel și a fost dus să fie jertfit. Dar mi-arată aici că cunoașterea Domnului Iisus despre Tatăl îi dădea o siguranță și în ceea ce el putea să ceară în rugăciune. 12 legiuni de îngeri nu este un lucru mic. Când te gândești că în Scriptura s-a întâmplat, de exemplu, în Vechiul Testament, un singur înger, un singur, a ucis o armată întreagă, un singur. Și aici zice, în data 12 legiuni. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus era încredințat. Orice aș cere la Tatăl, o să-mi dă. Nu contează cât de mare, o să-mi dă. Vezi diferența între noi. Suntem plini de îndoieli. Oare Dumnezeu va să-mi dă asta? Oare nu știu ce? Oare de ce? Pentru că nu cunoaștem pe Tatăl. La punct în care Domnul Iisus trebuie să ne învețe să zic, dar voi care sunteți răi, voi care sunteți răi, știți să dați lucruri bune copiilor voștri. Cu atât mai mult Tată Ceresc. Pentru că a văzut în noi, deși zicem că credem în El, a văzut în noi acele dubii. Și zice, cine dintre voi, dacă copilul îi cere un pește, îi va da un șarpe? Da? Sunt unii care se nu cer asta lui Dumnezeu, că cine știe ce o să primesc. Da? Pentru că temelia nu e solidă. Tatăl nostru e subțire ca un fir. Când ar trebui să fie o temelie, adică conceptul nostru, viziunea noastră, ar trebui să fie o temelie solidă. Pentru că când această temelie, Tatăl nostru, este solidă, cu atât o să aveți ce încredere o să ai când te rogi. Au fost momente, mie doar de anumite momente unde, dacă acum aș fi în aceleași condiții, nu aș avea la fel de multă îndrăzneală și liniște. Situații unde, pentru că cunoșteam, eram liniștit. Puteam să cânt când mi se spunea nu se poate. Eu cântam, pentru că ziceam, așa credeți voi, dar imediat o să vedeți, se întâmplă ceva și pentru mine o să fie posibil. Și exact așa se întâmplă. Cum în mod practic Dumnezeu Tatăl să devină o realitate în viața ta. Un lucru îți spun. Vorbește cu Dumnezeu ca la un tată. Ia-ți timp să vorbești cu Dumnezeu ca la un tată. Sunt momente unde ne rugăm, de fapt, ne rugăm la Dumnezeu. Deci, când Domnul Iisus s-a înviat, spune la ucenici, mă duc la Tatăl meu, la Tatăl vostru, la Dumnezeul meu, la Dumnezeul vostru. Deci Dumnezeu e și Tatăl nostru, dar e și Dumnezeul nostru. Și uneori ne rugăm doar la Dumnezeul nostru. Și uităm că e și Tatăl nostru. Dar nu trebuie să uităm niciuna, nici alta. Și să uneori venim și vorbim, ne rugăm la Dumnezeu, da? Dar nu vorbim cu Tatăl nostru Ceresc. Pentru că atunci când vorbești cu Tatăl tău, e altceva. Și cum să devină o realitate în viața noastră dacă nu, în mod zilnic, să vorbim cu El. Zic, să vorbim cu El. E un lucru să te rogi. Dar folosesc cuvântul să vorbești cu El. Efectiv să fie o conversație. Un pic grea la început, pentru că nu e fizic în fața ta ca să-ți răspundă direct. Dar dacă îți faci acest obicei să vorbești cu Tatăl tău și să te sprijini pe cuvintele Lui, să cauți cuvintele Lui și să vorbești chiar cuvintele Lui, să ai conversație, să vorbești cu Tatăl tău despre cuvintele Lui, despre viața ta,
ca și cum vorbești la o tată, să ai o conversație. O să vezi că rugăciunea ta nu o să fie plictisitoare. Dar mai mult decât atât, conștiința ta despre El ca Tată va crește. Și cu cât va crește, cu atât vei vedea lucruri noi care se întâmplă în viața ta. Aș vrea să ne rugăm acum, să te rogi și apoi revin doar pentru a încheia. Aș vrea să te rogi acum pentru biserică. Ne rugăm acum pentru biserică. Trăim niște vremuri care ne arată că ce vine nu este roz. Și vin vremuri care cer să începem să ne rugăm de acum. Ți amintești când Domnul Iisus vorbește despre căderea Ierusalimului și despre evenimente din zile din urmă, la un moment dat, el, deși le spune ce se va întâmpla, în viitor, la un moment dat zice, rugați-vă că fuga voastră să nu fie ea. Pe Doamne, ce spui tu să se întâmplă cu ani? Da, dar acum deja să începeți să vă rugați. Că să aveți anumite avantaje când se întâmplă. Noi vedem că lumea nu se îndreaptă spre ceva roz. Atunci e momentul să ne rugăm acum pentru ce va veni. Ca să fim gata. Și de aceea aș vrea să ne rugăm acum pentru biserica. Când zic biserica, mă refer la copiii lui Dumnezeu. La biserici locale. Să existe, să începe să fie o povară minimă pentru a ne ruga unii pentru alții, că Dumnezeu să ne întărească și să fim gata pentru ce va urma. Hai să ne rugăm.
Dumnezeu să te binecuvinteze, am ajuns la sfârșitul acestei rugăciuni și cum spun de obicei, dacă ai în inimă să continui să te rogi, după aceea am terminat, continuă să te rogi, poate Dumnezeu vrea să facă ceva deosebit în viața ta în această seară. După ce terminăm aici, dar tu continui acolo în casa ta, acolo în camera ta. Dumnezeu, Tatăl nostru, e temelia pentru o viață de rugăciune eficientă, puternică, cu impact. Avem nevoie să creștem în cine este Tatăl nostru. Zi de zi, încearcă să ai o conversație cu Tatăl tău. Zi de zi, nu să zici, Doamne, dăm pâine, nu. Am zis o conversație. Încearcă să pui întrebare și să te aștepți la un răspuns. Chiar dacă răspunsul o să vină zile după sau săptămâni după, faci un exercițiu să pui întrebări lui Dumnezeu zilnic, să vorbești cu Dumnezeu zilnic. Deși la început nu vezi imediat ceva. De fapt, prima pildă împărației, Domnul Iisus zice așa, dacă nu înțelegeți această pildă, cum veți înțelege celelalte? Știi care este pilda respectivă? Pilda semănătorului. Și multe lucruri putem învăța acolo. Dar acolo, legat de ceea ce zicem, când semănătorul se duce și seamănă, sau semenă, cum se zice, corectează tu pentru mine, nu se vede imediat rezultatul. Dar când vei trece acolo, peste o săptămână, peste 2, peste 3, începe să crească ce a fost plantat.
Când tu o să începi să ai o conversație cu Dumnezeu, să pui zilnic întrebări lui Dumnezeu, la început nu o să aveți rezultate. Dar așteaptă un pic. După un anumit timp, o să aveți anumite roade. Este important. E temelia. Viața ta de rugăciune n-are cum să se înalțe. N-are cum să aibă o greutate mai mare decât această temelie. Și dacă te-ai plafonat, probabil e pentru că temelia trebuie mare. Și cum o vei mare? Exact. Având o conversație zilnică cu tatăl tău, punând întrebări, discutând cu el, vorbind cu el. Asta îți va transforma viața. Chiar dacă la început o să ai impresie pe ce vorbești singur, pe ce pilda asemănătorului. La început nu vezi. Dar ai semănat. Conversațiile, întrebările, ai semănat. Și o să aveți oameni. O să aveți oameni. Hai să încheiem cu rugăciune. Tatăl nostru, Dumnezeu nostru, mulțumesc pentru că ești Tatăl nostru și ești Dumnezeu nostru. Învață-ne să vorbim cu tine ca și un tată bun. Noi suntem rei, știm să dăm lucruri bune copilor noștri, cu atât mai mult. Tu care ești plin de bunătate, plin de dragoste. Învață-ne să te cunoaștem. Învață-ne, ajută-ne să vorbim cu tine, să-ți punem întrebări zilnic, zi de zi. Și ceva să se schimbe în temelia noastră, în percepția noastră a cine ești tu. Și rugăciunile noastre, pentru că te cunoaștem mai bine ca și Tată, să aibă un impact mai mare. Îți mulțumesc, mă rog, pentru fratele meu, sora mea, să binecuvintezi casa ei, să binecuvintezi viața ei, viața lui de rugăciune și să-i dea putere să împlinească aceste lucruri, conversație zilnică cu tine, întrebare adresată Tatălui nostru Ceresc și așteptăm cu credință răspunsurile. Tată, îți mulțumesc în numele Lui Iisus. Amin. Dumnezeu să te binecuvinteze, am ajuns la sfârșit și nu uita, dacă ai formule greșite, e important să le corectăm. Și aici am încheiat, chiar dacă nu sunt în sala bisericii, dar o să spun, biserica e liberă.